Probabil și aici la noi exista un obicei că un om bolnav era călcat de un pui de urs ca să se vindece. Nu știu dacă era și în zona asta. Poezia se cheamă Ursul. În iarba înaltă, de pe munte, cu trupul încolăcit ca șerpii, când ies de se încălzesc la soare și înlemnită de durere, aștept să vină iarăși ursul, să se aplece peste mine și să rămân așa o vreme, să mă miroasă în tăcere, să vadă că sunt încă vie și că aș vrea să mă fac bine, să înceapă să mă calce alene, din umeri până la picioare, să-l simt alunecând pe coaste și îngenunchind fără să vrea și să coboare iar pe iarbă atunci când știe că mă doare. Să urce apoi din nou pe șira spinării încet până la gât, să aud vertebrele trosnindu-mi sub dreaptă laba lui de fiară și să nu pot țipa de teamă că în timp ce trece peste mine, ca să mă vindece, strigându-l, el ar putea să scoată o gheară. Să-mi lepăd forma femeiască, de șarpe încolăcit la soare, să afle ursul că se mișcă pământul pe care mă îndrept, încet, sub greutatea lui și tremurând să se încovoaie și să mă încolăcesc din nou, să gem plăcută și să aștept. Apoi să vină vindecarea, să ies din iarba tăvălită și să-mi mai simt o vreme trupul împierbântat de pașii grei, iar ursul să se îndepărteze, călcând încet peste pământuri, de parcă ar merge mai departe pe umerii unei femei. Vreau să vă spun că la început am dat poezia asta la revista Luceafărul, mi-a fost respinsă și am auzit două variante. Prima era că aș fi spus că ursul ar fi urât râsâsâul care a pus laba pe noi și că s-au gândit că poate nu e bine să nu ne supărăm prietenii de la răsărit. A doua variantă era că ar avea trimiteri sexuale și Cezar Balta, care era șeful secției de poezie, s-ar fi jenat să-mi spună. Sigur că pot fi, dacă mă gândesc la poezia despre sex care se scrie acum, mă gândesc că era o dulce copilărie. Eu nu am gândit-o așa, eu am gândit-o ca pe o idee de regenerare. Ursul meu nu mai era la puiul ăla de urs pe care îl plimba țiganul prin sat, era la sălbatic și ideea era de regenerare, de însănătoșire și de regenerare a lumii și a naturii. Însă întâmplarea a continuat. Un profesor de limba engleză a dat copilor să traducă poezia la oră de limba engleză și un tată mai vigilent s-a dus la partid și a reclamat că așa poezie li se dă copilor să traducă. Mamă, gândesc ce a făcut tatăl ăla cu partidul de atunci și cu securitatea de atunci, că acum nu mai e o problemă. Și totuși cât aș vrea, și iarăși sufletul, desprins de trup, acea adiere nespus de ușoară pe care, uneori, în nopțile foarte lungi, începem să o vedem cum apare, ca prima jumătate a unui guștere care speră că îi va crește iarăși cândva coada în care încă mai simte când și când o lovitură de pe când era. O, ce trist trebuie să fie atunci când te doare chiar partea pe care nu o mai ai și când rănile adânci care se simt în ea pot să se vindece numai în gând. Și totuși, cât aș vrea să văd odată un suflet, să-l țin în palmă ca pe o pasăre și să zic, e sufletul omului acela care sta lângă noi, sub soare, și din care mă temeam că n-a mai rămas nimic. Și iarăși mă apropii și aștept și nimeni nu vine înapoi, să vede hotarul și aș vrea să-l trecem măcar câte doi. Tu mergi ca și mine într-acolo, simt chiar cum tăcerile lungi, că parcă ajungi înainte și parcă te bucur că ajungi. De-a-mi trece măcar câte doi, legați între noi cât de cât, să nu fim chiar singuri de tot, să nu ni se facă urât. S-a împlinit chemarea, s-a împlinit chemarea, este soare, peste câmpul verde s-a înălțat sufletul desfășurat ca melcul din cochilia în care a stat. Trece încet prin golul nesfârșit, pare că se neagă în lumină și învârtește peste valul alb două coarne moi de gelatină. Nici o greutate nu mai are, a ieșit cu totul ca în vis,
Umblă să se întoarcă, mi se pare, dar cochilia s-a închis. De spaima unei clipe mai senine, ce-n taină-mi pregătește o spaimă și mai mare, mă-ntorc peste prăpastia pe care, cu spaimă, am trecut-o către tine. Un gol imens mă ține tăcut deasupra lui și mută munții către care vin. Simt marginea prăpastiei pierind, asemeni unui orizont divin. Fă un hotar mai sigur între mine și între țărmul tău care s-a dus. Vreau să mă apropii fără să te văd, mi-e frică și merg ca privită de sus. Cântec de bucurie. Pereche cu îngerul meu de pază, urcasem pe arca numai perechi și trecusem urghia și ieșuasem în ținutul acela străvechi în care oamenii își puneau dorințele în măruntaiele păsărilor și în pământ ca semințele. Acolo tu îmi aduceai pe furiș ouă de vrabie pentru masa de dimineața și lapte de lui pentru seara și bucurie pentru toată viața și mai ales multă tristețe pentru ce nu putea ține până la bătrânețe. Totul se petrecea în mare taină, ne trezeam că peste noapte au înflorit gurduii, vrăbile nu știau când le furai ouăle, noi nu știam că răpitoarele îți scoteau puii pe acoperișul nostru, ne bucuram de pământul pe care ieșuasem și de cerul sub care așteptam.